este Dumnezeul meu și voi mări pe El. Dumnezeul părintelui meu și voi înălța pe El, căci cu slavă s-a proslăvit. Faptele vieții mele cele ticăloase, ce începere voi pune, Hristoase, acestei tânguiri de acum, ci ca un milostiv dă-mi iertare greșalelor. Miluiește! Căloase suflete, pentru cei te-ai asemănat Evei celei din tâi, că ai căzut rău și te-ai rănit amar, că te-ai atins de pom și ai gustat cu îndrăzneală mâncarea cea nechipzuită. Și suflare și viață, dar o, făcătorul meu, mântuitorul meu și judecătorul meu, primește-mă pe mine, cel ce mă pocăiesc. Și greșit, Mântuitorule, dar știu că ești iubitor de oameni, bați cu milă și de milostivești fierbinte, pe cel ce plânge îl vezi și alergi ca un părinte, chemând pe cel rătăcit. Bogăția sufletului cheltuindu-o întru păcate, pustiu sunt de virtuți creștinești
și flămânzind strig. Părinte al îndurărilor, apucând înainte, miluiește-mă! Născătoare de Dumnezeu, nădejdea și folosirea celor ce te laudă pe tine, ridică de la mine lanțul cele greu ale păcatului și, ca o stăpână curată, mă primește pe mine cel ce mă pocăie. Yeah.
tot suflete ale meu, ai deschis zăvoarele mâniei Dumnezeului tău și ți-ai înecat trupul ca și tot pământul și faptele și viața și ai rămas afară de corabia cea mântuitoare. N-ar fi oprit ziditorul voile tale și de n-ar fi surpat până la pământ meșteșugirile tale. Stăpână, născătoare de Dumnezeu, nădejdea celor ce aleargă la tine și limanul celor învinforați, pe milostivul și făcătorul și fiul tău, fă-l îndurat și mie cu rugăciunile tale. Pe piatra cea neclătită a poruncilor tale, Hristoase,
pământul Haran, adică din păcat. Ești suflet al meu și vino la pământul care izvorăște de-a pururea nestrigăciune fie, pe care Avram a moștenit-o. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Înțelegând pe Isaac, ticălosule suflete al meu, că a fost jertfit tainic, jertfă nouă, cu ardere de tot Domnului, urmează voinței Lui. Scara lui Iacov oștii, suflete ale meu, care s-a arătat de la pământ spre cele cerești, pentru ce n-ai avut treaptă tare credința cea dreaptă. Să nu te faci stâlp de sare, suflete, întorcându-te înapoi. Să te înfricoșeze pilda Sodomei, sus în sigur mântuiește-te. Fiul cel fără de ani din Tatăl sub ani l-ai născut, neștiind de bărbat născătoare de Dumnezeu. Minune străină, căci hrănind de prunc ai rămas fecioară. Oamenilor să le arăți cine.
auzit, am auzul tău și m-am temut. Și nu te grijești, nu te gătești. Vremea se scurtează, scoală-te. Aproape, lângă uși, este judecătorul. Ca un vis, ca o floare trece vremea vieții. Pentru ce în deșert ne tulburăm? Miluiește-mă, Dumnezeule, ca cel mare între patriarhi, ca să dobândești fapta cu gândirea cea înaltă, ca să te faci minte văzătoare de Dumnezeu, să ajungi în norul cel neapus cu gândirea și să te faci neguțător de lucruri mari. Miluiește-mă, Dumnezeule, spurcat, Duhul mi-am întinat, peste tot m-am rănit. Dar ca un doctor, Hristoase, amândouă prin pocăință, mile tămăduiește. Spală-le, curățește-le, Mântuitorul meu, arată-le mai curate decât zăpada. Miluiește-mă, scăldătoare sângele cel din coasta ta, totodată și băutura și apa iertării ce ai izvorât, ca să mă curățesc cu amândouă une gândura și vânt, și ca unge
mâncare și băutura, cuvintele tale cele de viață. Candela mi s-a stins, fiind fără de unt de lemn, cămara mi s-a închis dormind eu. Cina s-a mâncat, iar eu, fiind legat de mâini și de picioare, am fost lepădat afară. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și Fecioară, și ai rămas într-o amândouă cu firea Fecioară. Cel ce s-a născut înnoiește legile firii și pântecele a născut nesimțind dureri. Unde Dumnezeu voiește, se biruiește rânduiala firii, că face câte voiește.
se te închipuiește, suflete, care a lovit marea și a închegat adâncul cu însemnarea dumnezeieștii cruci, prin care vei putea și tu să săvârșești lucruri mari. Miluiește-mă, Dumnezeule, mi-am amestecat gândul, eu ticălosul. Spală-mă, Stăpâne, în baia lacrimilor mele, mă rog ție, albă făcând haina trupului meu ca zăpadă. Cruță, Doamne, zidirea ta, păcătuita mi-iartă-mă. Cel ce ești însuți din fire curat, căci afară de tine nimeni altul nu este fără pată. Să-mi spăl și eu luminile sufletului și să te văd cu gândul pe tine, lumina cea mai înainte de veci. Slavă Tatălui și Fiului și s-a îmbrăcat într-o a mea frământătură Dumnezeu. Cel ce a zidit veacurile, Maica Fecioară, ceea ce ești nestricată și nu știi de bărbat, și ai unit lui firea omenească. Strigat am cu
ochii mei, Mântuitorule, și suspinuri din adânc curat aduc ție, strigând în inima mea, Dumnezeule, păcătuit am ție, milostivește-te spre mine. Sălbăticită, asemănat de-ai suflete lui Efrem. Ca o căpioară, păzește-ți viața de curse, înălțându-ți mintea cu aripi, cu fapta și cu gândirea. El mai înainte, căci mai mult decât dumnezeiasca mană, ai ales neînțelepțește lăcomia patimilor cea iubitoare de plăceri. Miluiește-mă, te știu, liman liniștit, Stăpâne, Stăpâne Hristoase, ci apucând înainte, izbăvește-mă din adâncurile păcatului cele neumblate și din deznădăjduire. Pe care ai pierdut-o de demult, dar aprinzând făclie pe mergătorul înaintea ta cuvinte, caută și află chipul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Amin.
cele tău ne-a născut nouă pe Dumnezeu cu chipul ca și noi. Deci, ca pe un ziditor al tuturor, roagă-L născătoare de Dumnezeu, ca prin rugăciunile tale să ne îndreptățim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă.
cele ascunse ale inimii mele, le-am mărturisit ție, judecătorul meu. Vezi smerenia mea, vezi și necazul meu și ia minte acum la judecata mea. Și Tu mă miluiește ca un îndurat Dumnezeul părinților. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. David oare când a însemnat cântarea, scriind-o ca într-o icoană, prin care-și mustră fata ce-a lucrat strigând, miluiește-mă că ție unui am greșit, Dumnezeului tuturor, însuți mă curățește. Solomon cel minunat, cel plin de harul înțelepciunii, acesta făcând vicleșug înaintea lui Dumnezeu, oarecând s-a depărtat de la El, căruia și tu ți-ai însemănat blestemata ta viață, suflete. Ție cerule suflete și foamete de la Dumnezeu te-a cuprins, de vreme ce nu te-ai plecat cuvintelor lui Ilie Tezbiteanul, ca și Ahav oarecând, ci s-a reptencei asemănându-te, hrănește-i sufletul prorocului. Miluiește-mă, Dumnezeule, stinsu-s-au zilele mele ca visul celui ce se deșteaptă. Pentru aceasta ca Ezechia lăcrămez pe patul meu, ca să mi se adauge ani de viață. Dar care Isaia va să stea pentru tine, suflete? Fără numai Dumnezeul tuturor, slavă Tatălui.
pururea și în vecii vecilor. Amin. Laudamu-te, bine te-ai cuvântam, închinamu-ne ție, născătoare de Dumnezeu, că ai născut pe unul din treimea cea nedespărțită, pe unul Fiu și Dumnezeu, și Tu însă-ți n-ai deschis nouă celor de pe pământ, cele cerești. Pe cele ce însă vedeți oștile cerești și de dânsul se cutremură văpaia cuptorului,
ce arzătoare. Spre pildă, urmează faptelor iubite de Dumnezeu ale drepților și fugi de păcatele celor vicleni. Miluiește-mă, Dumnezeu! Putrejunea smeritului meu suflet, Mântuitorule, Unule, Tămăduitorule. Pune-mi doctorie vindecătoare și unt de lemn și vin, lucrurile cele de pocăință și umilință cu lacrimi. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Dumnezeu. Părinete, Cel ce-și fără început, Fiule, Cel împreună fără de început, Mângâietorule Cel Bun, Duhule Cel Drept, Născătorule al lui Dumnezeu Cuvântul, cuvinte ale Tatălui Celui fără început, Duhule Cel Viu și Făcător, Treime în unime, miluiește-mă! S-a țesut trupul lui Emanuel în lăuntru, în pântecele tău prea curată. Cei acești porfiră înțelegătoare, pentru aceasta născătoare de Dumnezeu, cu adevărat pe tine te cinsti. Stay.
slăbit. Evanghelia nu lucrează și toată Scriptura, o suflete, în tine nu este băgată în seamă. Profeții au slăbit și tot cuvântul celui drept și rănile tale, o suflete al meu, s-au înmulțit, nefiind doctor care să te însănătoșeze. Să te aducă pe tine suflete spre umilință. Râvnește-i dar drepților, iar de păcătoși te leapădă. Și-nduplecă pe Hristos cu rugăciunile tale, cu postul, cu curăția și cu smerenia. Miluiește-mă, Dumnezeule, postind Domnul 40 de zile în pustie, mai pe urmă a flămânzit, arătând firea cea omenească, suflete, nu te lenevi, de va năvăli asupra ta vrăjmașul, alungă-l cu rugăciuni și cu postire, departe de la picioarele tale. Miluiește-mă, Dumnezeule, milostivește-te, mântuiește-mă, fiului David, miluiește-mă, cel ce-ai tămăduit cu cuvântul tău pe cei îndrăciți și glasul cel milostiv, ca și tâlharului grăiește-n. Amin zic ție, cu mine vei fi în rai, când voi veni într-o slavă mea. Oh.
Făptura s-a mâhnit, văzându-te răstignit. Munții și pietrele de frică s-au despicat. Pământul s-a cutremurat și iadul s-a golit. Și s-a întunecat lumina zilei, văzându-te pe tine, Iisuse, cu trupul pe cruce pironit. Cuvioasă Maică Marie, roagă-te lui Dumnezeu. Toate cei trei îngerești și adunările omenești le-ai uimit cu viața ta cea minunată, ca cei fără de trup viețuind și firea covârșind, pentru care, ca și cum ai fi fost fără materie, te-ai suit cu picioarele pe apă, Marie, și Iordanul ai trecut. Curioase Părinte Andreie, roagă-te lui Dumnezeu. Și părinte de trei ori fericite, păstorul Cretei, nu înceta rugându-te pentru cei ce te laudă, ca să ne izbăvim de toată mânia, necazul și stricăciunea, și de greșeală de nenechipuit. Noi, cei care cinstim pururea pomenirea ta cu credință, Tatăle, să-L lăudăm, pe Fiul să-L preanălțăm, Dumnezeiescului Duh, cu credință să-L închinăm. Treimii cele nedespărțite, unimii după ființă, și lumin și viață și vieți, făcătoare de viață și luminătoare marginilor. Și acum și pururea și în vecii vecii.